gunoi. Eu... Tan, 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 tan. Nahui să mă duc? Da. Nu știu, e podoghelnic, parcă-i de-a pula afară. Dar tu ești bucuros că lucrezi noaptea? Pentru flumfli dumfli, dar o să mă duc. Băi, pe avem torci de la pulă, hai mai repede, dă-l închis la masă. Băi, ia că și-am făcut-o, mai bune. Chiar de fel nu te-ai speriat. Pâine. Băi, dar eu după asta... Am auzit, tu nu știi? Ce să știu? Despre asta au grăit în toate podvalurile din sat. Despre ce? Nu-ți spun ca pe urma să mă pizdești. Și să mă doare tare. Tare. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Tu chiar n-ai auzit istoria asta despre...